pentru femei pudicosensibile, pentru femei care încă nu sunt mature emoțional, astfel încât să poată să își accepte feminitatea pe de-a dreptul. Sigur mă minunez și eu când aud ceea ce zic, dar poate cu anumite trăiri, momente, situații, poți să ajungi să te dezvolți ca și femeie. Luna lila este un instrument. Chiar dacă este prezentată ca și o agendă, eu o văd ca un jurnal de feminitate. Și este un jurnal de feminitate care vine la pachet cu pagini datate. Deci eu așa o iau. Am ales să vin abia acum cu o scurtă prezentare a acestui jurnal. Zic asta pentru că el există din 2020, adică a fost printat și în 2020 și a fost un mare succes, a fost printat și în 2021 și a fost un mare succes. Cred că mai sunt doar câteva bucăți. Deci vin și îl prezint doar acum, pentru că abia acum am putut să mă deschid pe acest subiect. Pentru că mi-a fost greu să abordez această cale, acest subiect tabu. Deși este ciudat că n-ar trebui să fie un subiect tabu. Feminitatea, nu știu cum să mă exprim, pentru că este atât de faină acest jurnal de feminitate. Pot doar, cum ți-am arătat și mai înainte. A fi o femeie în corp de femeie, cum este superb ilustrat, gândit, a venit vremea să începem să ne aducem aminte și să ne aducem acasă în adevărata noastră natură de femei sacre. Este un subiect foarte profund, acela de a realiza puterea noastră ca femeie. Învăț să mă deschid, să iubesc complet, învăț să mă retrag de acolo de unde inima și pântecul meu nu mai vibrează bucurie. Sunt câteva idei pe care încă nu am reușit să le cuprind, să le accept, să le înțeleg. Una dintre ele fiind acceptarea menstruației la un nivel mult peste nivelul meu acum de înțelegere. Duce către altceva. Dar totuși, luna lila este un instrument ce mi-aș dori să ajungă în mâinile cât mai multor femei, astfel încât, în primul rând, să avem subiect de conversație pe baza acestui instrument. Pentru că în momentul în care dezbatem ceva, naștem idei, naștem legături. Eu o să notez în el și mă gândesc să vin cu un fel de rezumat al acestei acțiuni. O să notez pentru că este un jurnal special și sunt foarte curioasă unde va duce. Și sunt curioasă dacă te tentează și pe tine astfel de instrumente care să te conecteze cu feminitatea, cu puterea feminină, dar în alt sens. Cum îți sună ideea? Hai că abia încep pe subiectul ăsta și sunt tare curioasă, chiar dacă online mă desfășor sub ADN de femeie, încă la nivel atât de profund nu am mers. Cum îți sună ideea de a dezvolta această parte de feminitate profundă?